Vreau să vă citesc un cuvânt al lui Dumnezeu care se găsește scris în Psalmul 29 și voi citi câteva versete, începând cu versetul 3 până la versetul 11. Un cuvânt care pentru mine e atât de profund. S-a cântat în această seară și se spunea aici în această ultimă cântare că Domnul la un moment dat spunea mării taci fără gură și vorbea Dumnezeul suveran. Ascultați ce zice Biblia. Glasul Domnului răsună pe ape. Dumnezeul slavei face să bubuie tunetul. Domnul este pe ape mari. Glasul Domnului este puternic. Glasul Domnului este măreț. Glasul Domnului sfărâmă cedrii. Domnul sfărâmă cedrii Libanului, îi face să sară ca niște viței și Libanul și Sirionul sar ca niște pui de bivoli. Glasul Domnului face să țâșnească flăcări de foc. Glasul Domnului face să se cutremure pustiul. Domnul face să tremure pustiul Cades. Glasul Domnului face pe cerboaice să nască. El despoaie pădurile, în locașul lui totul strigă slavă. Domnul stătea pe scaunul lui de domnie când cu potopul și Domnul împărățește în veci pe scaunul lui de domnie. Domnul dă tărie poporului său. Domnul binecuvintează pe poporul său cu pace. Amin. Vă invit cu respect să ocupați locurile. Dragii mei, în această seară adunați în jurul cuvântului sfânt al lui Dumnezeu, înaintea unui Dumnezeu care ne știe și ne cunoaște pe fiecare în parte. Trebuie să clarific asta încă de la început, cu toate că dumneavoastră știți. Dar să știți că suntem aici, în această seară, doar datorită harului lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu și-a arătat bunătatea față de noi într-un mod excepțional. Pentru că Dumnezeu și-a arătat bunătatea față de noi într-un mod aparte. Și am spune noi, măi frate, dar eu sunt obișnuit cu asta. Când e slujbă, eu trebuie să vin la casa Domnului. Nu vreau să fiu pesimist, nu vreau să fiu funebru și sumbru în introducerea mea, dar trebuie să vă spun că infartul, parcă în generația asta, e la modă. Să paralizezi peste noapte numai o uimire. Să te găsească medicii dintr-o dată cu o tumoare și să trebuiască mai apoi să colinzi spitalele. Din păcate, auzim asta din ce în ce tot mai des. Pentru faptul că în această seară sunteți pe scaunul bisericii și nu într-o ambulanță care aleargă nebunește spre UPU, Satu Mare sau Baia Mare, e datorită harului extraordinar al lui Dumnezeu. Și Dumnezeu toate lucrurile le face cu un scop bine definit. Dumnezeu nu-i dezorganizat și niciodată nu face lucruri așa doar să fie făcute. Dumnezeu toate le face cu un scop bine definit. Pentru că Dumnezeu în bunătatea Lui se coboară lângă om și ceea ce Dumnezeu vrea să facă e să-i vorbească omului. Și ascultați-mă bine în seara asta că una din tragediile mari ale generației noastre e că oamenii care spun că îl au pe Dumnezeu, oamenii care spun că cred în Dumnezeu, oamenii care spun că ei îl iubesc pe Dumnezeu chiar, au din ce în ce mai puține momente în care aud de adevăratelea glasului Dumnezeu. Nu că Dumnezeu nu vorbește. Vă citeam în seara asta că glasul lui Dumnezeu e ca un tunet, adică trece prin orice. Glasul lui Dumnezeu despoaie, glasul lui Dumnezeu dă directive, glasul lui Dumnezeu dă întotdeauna direcție. Glasul lui Dumnezeu vorbește, marea problemă e că oamenii generației noastre sunt din ce în ce tot mai puțini care mai aud
glasul lui Dumnezeu. E una din tragediile generației noastre, datorită faptului că într-o vreme în care, din păcate, oamenii s-au obișnuit să meargă înainte fără să mai audă glasul lui Dumnezeu. S-au obișnuit să meargă înainte fără să mai aibă parte de directivele lui Dumnezeu. Și se merge în foarte multe contexte, dintr-o inerție nebună, de-a dreptul, dintr-un mers al vremurilor. Mai apoi, când omul ajunge la intersecții de drumuri, când acolo nu mai are mers înainte, trebuie să ia câte o decizie profundă în viață și nu știe încotro să aleagă și are nevoie de glasul lui Dumnezeu să-i lămurească lucrurile, să vină călăuzirea specială a lui Dumnezeu, să poată să înțeleagă care e cu adevărat voia lui Dumnezeu. Omul de foarte multe ori acolo se blochează pur și simplu. Și mai apoi ia o alegere la nimereală și zice: bă, cred că în stânga ar fi drumul vieții mele, bă, cred că în dreapta, bă, unii zic, bă, cred că trebuie să mă mai întorc un pic înapoi, bă, nu, eu mă duc numai înainte. Și la un moment dat, pentru că omul ia decizii fără de glasul lui Dumnezeu, deseori suportă consecințele deciziilor lui și tot pe Dumnezeu dă vina. Și zice: o, Dumnezeu, unde ești? Unde ai fost când eu trebuie să iau decizii? Și Dumnezeu zice: prietene, eu ți-am vorbit, marea problemă era că tu nu mai auzeai. În urmă cu câteva luni la noi în zonă, a fost guduită zona de o tragedie. O tânără la 22 de ani moare într-un accident rutier datorită faptului că un om, vreau să fiu elegant în exprimarea mea și trebuie să spun inconștient, că era să-i spun un pic mai dur, a urcat pe un trailer un excavator, un utilaj greu și nu l-a mai legat. Și a mers pe principiu, las că merge și așa. Și la un moment dat, într-o curbă, acel utilaj alunecă de pe trailer și cade pe mașina acestei tinere și o strivește. Și pleacă din lumea asta la vreo 22-23 de ani. Pentru că principiul ăsta de lasă că merge și așa e foarte periculos. Și din păcate principiul ăsta în care omul nu mai aude glasul lui Dumnezeu, în care omul pur și simplu nu mai are parte de călăuzirea lui Dumnezeu, în care omul pur și simplu nu mai are parte de orientarea lui Dumnezeu, merge înainte și merge pe principiul ăsta ciudat, las că merge și așa, nu contează. Și mai apoi se lovește de consecințele alegerilor lui fără de glasul lui Dumnezeu. Și mai apoi se lovește de consecințele acțiunilor lui fără de călăuzirea lui Dumnezeu. Și începe să întrebe: Doamne, unde ești? Dumnezeu spune: băi, eu am fost tot acolo, eu am vorbit, am strigat. Marea problemă e că viața ta s-a îndepărtat de Dumnezeu. Și când viața se îndepărtează de Dumnezeu, dacă îmi permiteți, undele Duhului Sfânt nu mai au atâta direcție. Dacă te duci cu un aparat și îl îndepărtezi de emițătorul lui, de cel care îi dă undele, la un moment dat auzi, până nu mai auzi, sau auzi bruiat, sau auzi înfundat, sau auzi cu acele sunete de fundal care te face să nu înțelegi mesajul. Din păcate sunt mulți în generația asta care aud ceva de la Dumnezeu, aud câte un glas al lui Dumnezeu, dar nu mai e glasul ăla profund, curat, clar, care să mai înțeleagă adevărata direcția lui Dumnezeu. Și ascultați mă bine, în felul acesta se deturnează multe vieți de la împărăția lui Dumnezeu înspre iad. O, dar cât de impecabil e când auzi glasul lui Dumnezeu. Cât de impecabil e în viață când la un moment dat parcă totul se cutremură. În care barca vieții pur și simplu e bătută de valuri, în care parcă totul se spulberă, în care nimeni nu mai are nicio soluție, în care toată lumea dă din numeri, în care parcă totul se zguduie în jurul tău și tu să mai auzi un glas al lui Dumnezeu, în diferite forme poate să vorbească Dumnezeu, tu să mai auzi glasul perfect și sublim al lui Dumnezeu, îți lângă tine, nu te las, când parcă familia se zguduie, când parcă viața, copiii, educația, tot ceea ce te-ai făcut să
sănătate, ești umbredă și stai la un moment dat între două ceasuri care aștepți un diagnostic și vine medicul și spune: știm, stimate domn, îmi pare rău că trebuie să-ți dau o veste tristă, dumneata le suferi de cancer și îți mai dau doar câteva săptămâni și parcă toți dau din numeri și te duci la primul medic și zice: bă, nu mai am ce să-i mai fac, duceți-l acasă, împliniți-i toate poftele, totul se spulberă în câteva săptămâni. Și tu să ai nevoie de un glas al lui Dumnezeu care să spună: fii fără grijă, eu rămân lângă tine. Pentru că în momentul în care omul nu mai are parte de glasul lui Dumnezeu, de-a dreptul, se duce viața de râpă, se prăbușește mai devreme sau mai târziu. Pur și simplu se prăbușește. S-a obișnuit prea mult să meargă în viață fără de glasul lui Dumnezeu. Pur și simplu s-a obișnuit. Să meargă în viață fără de călăuzirea sfântă și divină. Să meargă dintr-o inerție ciudată. Să meargă așa din mersul vremurilor, că așa ar fi normal, că așa ar fi normal să facă, cam asta ar fi deciziile, cam asta ar fi ideea. Și să meargă înainte fără de glasul perfect al lui Dumnezeu, care îți cunoaște ziua de mâine, niciunul dintre noi nu o cunoaștem. Cel care o cunoaște, Iisus Hristos, Domnul, glorie Lui. Și e atât de important să vină Dumnezeu lângă tine și să spună în fiecare dimineață: uite, eu astăzi sunt cu tine, sunt lângă tine, tu trebuie să faci asta, tu trebuie să faci asta. Și mai apoi în momentele complicate ale vieții, să auzi glasul acela sublim și perfect, când toți dau din numeri și nu mai știu ce să mai facă: eu rămân Dumnezeul tău, care mai am ultimul cuvânt. Și voi putea să strig și să se vadă și în dreptul altora: am un Dumnezeu care mai vorbește și nu mă lasă. În biserica pe care eu o păstoresc avem un frate care e în spital. Medicii au mai dat o săptămână. Are 7 copii. Foarte complicat moment. Îmi spunea azi dimineață la telefon o soră, zice: fratele, ne-am dus la rugăciune. Și glasul Domnului a vorbit așa. La o soră, într-un sat, nici semnal la telefon n-are. N-avea cine să o anunțe ca să o suspectăm că ar fi știut. Și Domnul vorbește așa: când oamenii spun că nu se mai poate, eu, Domnul, îmi voi arăta puterea. Bă, zici că am reînviat. Mă gândeam cum o să fie la mormântare, ce fac, cum îi întăresc, ce o să le zic la pruncii ăia. Bă, o plecat taicul la 40 ceva de ani, n-are 50 în plin, ce o să le zic? Când m-a sunat azi dimineața Ana Maria și a zis: frate Alin, a fost la rugăciune, auzi ce a zis Dumnezeu. Când oamenii spun că nu se poate, dar și-o zis doamna doctor, n-am ce să-i mai fac, atâta pot, gata, așteptați doar să se ducă. Când oamenii spun că nu se mai poate, atunci eu, Dumnezeu, îmi voi arăta puterea. Bă, zici că am reînviat, am prins putere. L-am sunat azi dimineață, fratele Beni pe mașină m-a auzit azi dimineață vorbind cu el: ești bine? Da, frate, eu sunt slăbit. O să fie bine, Tașcă, o să fie bine. De ce? Glasul lui Dumnezeu mai înfiorează viața. Glasul lui Dumnezeu mai dă putere să se mai meargă înainte. Glasul lui Dumnezeu mai schimbă starea aia prăbușită. Glasul lui Dumnezeu schimbă atmosfera din casă. Glasul lui Dumnezeu schimbă atmosfera din biserici. Glasul lui Dumnezeu schimbă atmosfera din inimile noastre. Glorie lui Dumnezeu pentru asta. Și când Dumnezeu vorbește, se simte. Pentru că glasul lui Dumnezeu e un tunet. Trăim tragedia plictiselilor și în viață, și în familie, și în biserici. Cum o fă la biserică? Ah, fain, ca la biserică. Când nu pleci de aici vibrând, îți două probleme. Ori n-a vorbit Dumnezeu, ori tu ai fost departe. Din glasul lui Dumnezeu, din prezența lui Dumnezeu, când glasul lui Dumnezeu vorbește, vibrezi. Eram la un moment dat în Spania și am dormit la cineva acasă. Acel cineva a zis: frate Aline, o să te las dimineață cu un frate, l-avem aici, doarme deja, zice, e mai în vârstă, o să te las aici cu el. Și la un moment dat zice, o să vin și eu acasă, dar dimineața s-a plecat un pic. Mă trezesc dimineața, văd un frate. Frate Aline, zice, vrei să ieșim un pic la plimbare? Da, ies cu el la plimbare, o primăvară superbă în Spania. Ne plimbăm noi un pic și îmi zice, știi, eu sunt aici, dar vreau să-ți povestesc viața mea. În urmă cu câteva, nu mai știu, 6-7 ani, am venit aici în Spania, zice, prăbușit de o boală grea, măcinat. Când am ajuns pe aeroport,
Copiii mei au spus că să mă întorc înapoi datorită faptului că medicii au dat diagnosticul de cancer. Când m-am întors înapoi, eram deja galben, cancerul măcina din mine, nu știam exact ce am. I-am dus la doctor, doctorii mi-au spus că șanse nu mai sunt. Copiii au dat vestea. El a spus, spuneți-mi, n-are rost să mai mi-ascunde, spuneți-mi. Și o zis, da, tate, uite ce au zis doctorii, ești pe ultima 100 de metri. O zis, era o toamnă târzie. M-am dus la biserică, m-am așezat undeva în colț și la un moment dat zice, am făcut o rugăciune și am zis, Doamne, fă-mi seara asta să-ți mai aud glasul. Și te rog frumos, știi ce te rog din toată inima mea? Mai lasă-mă până la primăvară. Vreau să stau de vorbă cu copiii mei, cu nepoții. Până la primăvară te rog să mă mai lași. După aia faci ce vrei tu. O să, fratele, mi-aș fi dorit să mai trăiesc, logic. La un moment dat, zice el, din celălalt colț de biserică, Duhul Sfânt strigă așa, ascultă-mă, bărbatule, am coborât ca să-mi asculți glasul care întotdeauna aduce înviorare. Și ascultă-mă ce-ți spun, pentru că sunt un Dumnezeu puternic și ceea ce spun se întâmplă, ți-am ascultat strigătul și iată ce-ți promit. Vei mai avea parte de multe, multe, multe primăveri. Și îmi povestea cu lacrimi în ochi, a zis, frate Alin, asta e a 7-a primăvară, care Dumnezeu mi-a mai dat-o. Pentru că glasul lui Dumnezeu a mai vorbit. Pentru că, dragii mei, e atât de important în viață să știi să trăiești în așa fel încât să poți auzi glasul lui Dumnezeu. O repet încă o dată în mod conștient, vreau să vă fac conștienți de asta. Vis-a-vis de Dumnezeu și de călăuzirea divină și de coordonarea divină, de glasul lui Dumnezeu, nu există lasă că merge și așa. Nu există lasă că merg din inerție, aleg eu ce apuc, văd eu ce fac, viața mea va merge după iureșul lumii. Nu! E obligatoriu în fiecare moment al vieții omul să aibă o conexiune cu Dumnezeul cel atotputernic, ca să poată să aibă parte de glasul lui Dumnezeu, să aibă parte de călăuzirea lui Dumnezeu, ca tații să aibă parte de glasul lui Dumnezeu în casă, ca mamele să aibă parte de glasul lui Dumnezeu în familie, ca copiii, tinerii să aibă parte de glasul lui Dumnezeu, să-L auzi pe Dumnezeu care îți mai vorbește, care te mai coordonează, care te mai întărește, când lumea s-ar prăbuși în jurul tău, când alții dau din numeri și zic că totul va fi un dezastru, tu să mai auzi glasul sublim al lui Dumnezeu și să-L mai auzi pe Dumnezeul care spune, rămân lângă tine și nu te las. O să-L vezi și să-L auzi pe Dumnezeul care spune, sunt Dumnezeul care vei mai vedea încă o dată, că n-am pierdut controlul, că nu mi-am pierdut puterea, că sunt Dumnezeul tău și rămân lângă tine, dragii mei. Generația asta în care noi trăim de oameni, indiferent de vârstă, au atât de mare nevoie de glasul lui Dumnezeu, să mai tune glasul lui Dumnezeu. Și când vorbesc că aici să mai tune, nu mă refer așa să vină cu o bubuitură care să aducă groază și să coboare cu conștientizare divină, să mai intre în mințile oamenilor, să mai intre în inimile oamenilor, să mai intre glasul lui Dumnezeu în casele noastre, să mai intre glasul lui Dumnezeu în planurile noastre, să mai intre glasul lui Dumnezeu în locurile pe care noi nu vrem să-L păcăm pe Dumnezeu, unde-L scoatem din contextul vieții și să mai vorbească suveranul. Și în momentul în care Dumnezeu coboară să-ți vorbească, viața se aliniază după rânduiala perfectă a lui Dumnezeu. Dar ascultați-mă, ca să poți auzi glasul lui Dumnezeu, viața trebuie pusă într-un anume fel. Mulți vor să audă glasul lui Dumnezeu. Păi cum să nu vrei? Bă, când ești la încurcătură, direct, Doamne, hai să facem cumva, zâmb că o să fie bine. Zâmb că o să fie, te rog eu, zâmb că o să fie bine. Nu! În momentul în care știi să-ți păstrezi viața frumos, în momentul în care știi să-ți aliniezi viața frumos, în momentele grele ale vieții, Dumnezeu are diferite metode să-ți vorbească. Eu m-am născut într-o familie de oameni credincioși. Tate și cu mami ne-au învățat că trebuie să ne ferim de păcat, trebuie să ne ferim de lume, că trebuie să rămânem pe traiectoria lui Dumnezeu. La un moment dat am avut harul să trăiesc în casă de slujitor, slavă Domnului pentru asta, și a fost foarte bine.
Dar pentru faptul că mama și tata îmi spunea că n-am voie aia, că n-am voie aia, că n-am voie aia, că n-am voie aia, mi-am pierdut prieteni. Am pierdut oportunități. Am pierdut ocazii care mi-ar fi plăcut ca și om, poate, omenește să le am, dar scoteau pe Dumnezeu din context și le-am pierdut. Dar într-o zi îmi spune, și mă plângeam eu oarecum cu ghilimele de rigoare, unui frate mai în vârstă, în tinerețea mea: da, frate, dar nu știu dacă chiar, că eu am pierdut, că am rămas eu lângă Dumnezeu, că am rămas eu, cum au zis tata și mama, că am rămas eu. Și bătrânul ăla se uită la mine și spune: ascultă-mă, toate astea te vor ajuta să auzi într-o zi glasul lui Dumnezeu, atunci când vei avea mai mare nevoie. Într-o zi eram într-o situație complicată a vieții mele. Vă spun o metodă în care Dumnezeu mi-a vorbit. Ele sunt multe. Eram într-o cameră de hotel, înainte să plec la o conferință, am sunat-o pe soția mea și Andreea, primele vorbi au zis: Alin, cum facem? Și am zis: habar n-am. N-am nici o soluție. Da, Alin, dar deja timpul trece, lucrurile se complică. Zic, nu știu, găsim noi o variantă, ne rugăm Domnului, o să fie bine. La un moment dat m-am pus eu pe genunchi acolo și am zis: Doamne, eu mă duc să le vorbesc cu oamenilor. Oamenii așteaptă ca prin predica mea să audă glasul tău, dar te rog să ții cont de ceva. Și eu am nevoie să mai aud glasul tău. Alege metoda care o vrei tu. Un singur lucru să-mi spui astăzi, că ești cu ochii pe mine. Atât. Poate nu vrei să-mi spui soluția la problemă. Spune-mi doar că ești cu ochii pe mine și e tot ok. La un moment dat mă duc acolo, predic. La finalul predicii vine la mine o soră cu 4 copilași, cu soțul ei, și zice către mine: frate Alin, mă cunoști? Și am zis: nu. Eu sunt fata cu tare, din satul cu tare, la bunica ta, de acolo, de pe ulița cu tare. Bă, în momentul ăla, dintr-o dată, îmi fuge mintea la un moment al copilăriei mele. Când pe la vreo 13 ani, pentru că la familia asta le-a murit tata, a răsturnat cu tractorul, bunica mea îmi spune: Alin, ia plasa asta și du-te și pune-o în gardul familiei respective. Și eu am bombănit, așa cum fac românii când nu le place ceva, și am zis: dar numai pe mine m-ai găsit, dar pe alții nu i-ai găsit, dar numai pe mine. Și bunica a zis: Alin, ascultă-L pe Dumnezeu și El te va asculta într-o zi. Cu alte cuvinte, dacă îmi permiteți, vei avea nevoie să auzi glasul lui Dumnezeu. Ascultă-mă! Și eu am luat și o plasa și, bineînțeles, am bombănit până în sat, dar am tras-o după mine de dragul bunicii mele. M-am dus și am pus plasa aia în gard cu mâncare, pentru că surorile din biserică s-au hotărât să trimită de mâncare acelei familii pe rând. M-am dus și eu să pun plasa în gard și am plecat mai departe. La un moment dat, când eu m-am întâlnit cu sora asta, mi-am adus aminte de momentul ăsta, dar n-am spus nimica. E și ea era micuță, la vreo 12-13 ani, de vârsta mea pe atunci. Ea era cea mai mare din familie, toți ceilalți erau foarte micuți. Vă imaginați, o familie care a rămas fără tată, depindeau parcă de plasa de mâncare a fraților, mai ales în perioada aia grea de după înmormântare. Și la un moment dat, când copilașii ăștia erau acolo, i-am întrebat: ce vrei să te faci când crești mare? Unul zice: eu vreau să mă fac polițist, unul judecător, o fată farmacistă, perfect. Pleca după aia, am rămas eu să discut cu ei, dar o fetiță de vreo 5 ani și ori mai rămas acolo cu noi. Pentru că mi-e mistare, dragi copii, am zis: băi, să mai fac conversație cu ea, ce să o întreb? Și eu o întreb: ce ai vrea să te faci când crești mare, îmi spune? Și mai apoi o întreb eu așa, zic: uite-te la bine la mine, care e cea mai mare curiozitate a vieții tale? Era în perioada aia în care ăștia căutau submarinul ăla scufundat cu miliardarii și nu găseau submarinul pe lângă Titanic, și mă așteptam să-mi zică: cea mai mare curiozitate a vieții mele e să mă duc cu submarinul, cea mai mare curiozitate a vieții mele e să mă duc cu racheta, să fiu pe lună. Bă, mă așteptam la copiii din generația asta să-mi dea așa ceva contemporan și parcă eram și curios: bă, ce o să-mi zică? Vreau să vadă cum e cu, ce știu eu, nava spațială. Bă, și la un moment dat fetița începe să plângă. Păi și eu m-am întrebat: dar ce-am făcut așa de grav? Că am întrebat-o care e cea mai mare curiozitate a vieții ei. Dar n-am întrebat-o nimic ilegal. Parcă m-am și simțit jenat, m-am uitat la maică sa. I-am spus: dar ce-am întrebat așa de grav? Dar era momentul în care Dumnezeu urma să-mi vorbească mie: Alin, sunt cu ochii pe tine. Și la un moment dat, fetița cu ochii strânși, că maică s-a zis: spune-i la fratele Alin. Cu ochii strânși așa, cu lacrimile pe față, bă, cu niște emoții excepționale. La un moment dat îi tremura barba și a zis: frate Alin, cea mai mare curiozitate a vieții mele e să-i cunosc într-o zi pe îngerii prin care Dumnezeu trimitea de mâncare la mami când ei erau mici. Era glasul lui Dumnezeu care îmi spunea: Alin, îți cu ochii pe tine.
Mi-am sunat soția și am zis: Andreea, n-am nicio soluție la problema noastră, dar am o siguranță formidabilă că Dumnezeu o va aduce repede. Că Dumnezeu astăzi mi-a vorbit că e cu ochii pe noi, că nu ne lasă. Că atunci când faci ceva pentru Dumnezeu, Dumnezeu rămâne credincios și nu rămâne niciodată dator. E Dumnezeul care astăzi mi-a spus că e cu ochii pe noi. Cum ți-o spus? Îi povestesc la Andreea și am zis: bă, îți dai seama că Dumnezeu a ținut cont de când aveam eu 13 ani? Știți ce mult contează în viață, în momentele grele ale vieții și nu numai, să auzi glasul lui Dumnezeu? Și ceea ce diavolul se luptă e să încurce viața omului, să-l îndepărteze pe om de Dumnezeu, să se audă glasul lui Dumnezeu cu bruiaș, să se audă cu scârțieli, să nu se audă într-un mod corect, omul să ia decizii de capul lui și apoi viața să se ducă până în fundul iadului. Dragii mei, dar în această seară suntem aici pentru că glasul lui Dumnezeu mai vrea să ne mai vorbească și Dumnezeu prin Scriptură să ne mai învețe cum trebuie să arate viața ca să poți să auzi glasul lui Dumnezeu ori de câte ori ai mare nevoie. Cum? Și ascultați-mă, ca să auzi glasul lui Dumnezeu ori de câte ori ai nevoie, țineți bine minte ce vă spun și notați. Inima trebuie să fie ca și aurul curat. Nu cât de simplu sună, dar cât de complicat. Aurul curat, Biblia menționează de foarte multe ori sintagma asta, aur curat. Inima e locul în care Dumnezeu lucrează, unde Dumnezeu se așează, apoi se așează la nivelul minții, merge de la sentiment la minte, se face o conexiune excepțională. Aici, la nivelul sentimentelor și a inimii, Dumnezeu e cel care modelează viața. Dar pentru asta inima trebuie să fie ca și aurul curat. Și ascultați-mă, aurul curat se găsește rare ori în formă pură. De obicei, cei care găsesc aur nu-l găsesc curat. Pentru că atunci când se găsește aur curat, aurul e moale, e modelabil, e foarte ușor de turnat. Aurul care este amestecat cu alte metale, cu fier, cu nichel, cu cupru, e tare, e coroziv, e mai greu modelabil. Tocmai de aia aurul trebuie băgat în foc și are Biblia o exprimare care spune să se lămurească aurul curat, să curgă, să topească aurul curat, să rămână doar aurul curat și toate celelalte metale cu care este găsit aurul amestecat în sol să fie îndepărtate și date la o parte. În momentul în care inima nu e ca și aurul curat, Dumnezeu alege să nu mai vorbească. Știți de ce? Pentru că glasul lui Dumnezeu nu este doar o opțiune. Zice: bă, mai spun și eu cu glasul meu ceva și de cumva vrei să alegi și glasul meu ar fi bine. Nu! Dumnezeu alege să vorbească când știe că omul e gata să ia seama. Dar în momentul în care inima omului este amestecată cu alte substanțe, când inima omului este amestecată cu alte stări, când inima omului este amestecată cu fierul lumii ăstea, care îți dă ție putere, bă, ești tu cineva. Când inima omului e amestecată cu nichelul lumii, știți, nichelul strălucește, cu orgoliul ăla care te face pe tine să te simți cineva. Când inima omului e amestecată cu cupru ce că-i scump, cu lucrurile alea care te fac pe tine, cu mândria aia care te face pe tine să te simți valoros și valoroasă, în momentul ăla inima se împietrește, devine tare. Și nu mai pătrunde glasul lui Dumnezeu. Fierul, nichelul, cupru, dacă vreți, resping glasul lui Dumnezeu. Și tu ai nevoie ca Dumnezeu să intre în inimă să-ți vorbească. Și în momentul în care omul își amestecă inima, își amestecă inima cu stările care îl scot pe Dumnezeu din context, își amestecă inima cu stările de care Dumnezeu nu se simte mândru, își amestecă inima cu vorbele, cu acțiunile, cu mintea, cu judecata, cu lucrurile care nu-l impresionează pe Dumnezeu, inima omului se împietrește. Și în momentul în care inima omului se împietrește, respinge glasul lui Dumnezeu. Tocmai de aia zice Biblia, câtă vreme se zice astăzi, dacă auziți glasul lui, Evrei capitolul 3 cu versetul 8, nu vă împietriți inimile ca în ziua răzvrătirii, ca în ziua ispitirii în pustiu, unde părinții voștri m-au ispitit și m-au pus la încercare și au văzut lucrările mele 40 de ani. De aceea m-am dezgustat din neamul acesta și am zis, ei totdeauna se rătăcesc în inima lor, care era foarte împietrită.
N-au cunoscut căile mele. Am jurat, dar în mânia mea, că nu vor intra în odihna mea. Luați seama, dar, fraților, ca niciunul dintre voi să n-aibă o inimă rea și necredincioasă care să vă despartă de Dumnezeul cel viu. Și îndemnați-vă unii pe alții în fiecare zi, câtă vreme se zice astăzi, pentru ca niciunul din voi să nu se împietrească prin înșelăciunea păcatului. Doamne, ai milă de noi! Când Domnul își amestecă inima cu starea aia de șmecher, orgoliul ăla de cine e el? Păi tu știi cine e eu, mă? Cine-i fi, mă? Eram odată în Germania și un tânăr înaintea mea dă un îndemn. Și la un moment dat zice tânărul: fraților, dar așa îndemnul lui foarte opus inimă, știți ce, cum suntem noi? Ca praful ăla de la ușă! M-am uitat eu la câțiva din ăștia mai în vârstă, deja se uitau în priviri, încărcau artileria grea. Azi, ce ți-o iei, pruncule, la final? Cum să le zici tu la ăștia care în inima lor că ești praful de la ușă? Cum să le zici tu asta? Azi, ți-o iei la final, eu nu o poți duce. Bă, dacă să-l ajut. Am ieșit eu după el la predică și am zis: fraților, eu țin cu tânărul dinainte, mi-am fost un pic mai dulce. Am zis: să știți că au avut dreptate. Nu suntem mai mult, mai am fost un pic mai scriptural și mai dulce, mai mult decât praful de pe cumpănă. Și am văzut așa un pic că s-o relaxa și am zis: stași că cred că l-am salvat. Da, de unde? L-or prins în parcare. Că în inima lor era fier, era cupru, era nichel. Bă, noi strălucim, tu știi cine suntem noi? Cum să zici tu asta de noi? Oameni buni, ascultați-mă bine. Când în viață omul își amestecă inima cu lucrurile care îl scot pe Dumnezeu din context, inima se împietrește. Nu mai e moale. Nu mai e modelabilă. Dumnezeu de-aia vorbește, ca să modeleze viața omului. Ca să-ți vorbească și tu să te iei după decizia lui Dumnezeu. Să te modelezi după glasul lui Dumnezeu. Nu să rămâi tu beton, să spui: băi, eu-s cineva, eu nu mă modelez după nimeni. Dumnezeu de-aia vorbește. Dar când vede Dumnezeu că inima e amestecată cu tot felul de lucruri, cu lucrurile stricate ale lumii care îl fac piatră pe om, Dumnezeu zice: știi, cred că nu mai zic nimic. Și e complicat. Vă aduceți aminte de Saul? Știți ce a făcut Saul? Te duci la Amalec și îl bați cu tot ce are el. Nu rămâne nimic din Amalec. Praf îl faci. Saul își lasă inima amestecată cu ce vedea Amalec pe acolo bun. Le ia Saul, le aduce acasă. Vine la un moment dat așa, zice că era român de-a nostru, că știa să joace teatru bine. O zis: tu să fii binecuvântat, o zis către omul lui Dumnezeu, că eu am făcut tot ce Dumnezeu mi-a spus prin tine. Bă, serios. Mă, că omul lui Dumnezeu, Samuel, un bătrân cu urechea fină, o zis: auzi, dar cu behăitul ăsta ce-i, că-i cam amestecat pe aici pe la noi. Ce-i cu behăitul ăsta? Păi știi că să vezi că... Dumnezeu dă o sentință grea. Astăzi Dumnezeu te leapădă. La ceva timp vine războiul cu filistenii. Saul avea nevoie de glasul lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu nu-i mai vorbea la Saul, a început să facă prostii mari. Până într-acolo, că s-a dus la cei care chemau morții. Ce fa Saul? Bă, disperat. Nu mai aud glasul lui Dumnezeu. Bă, nu mai simt nimic, nu mai știu nimic, nu mai știu încotro să o iau. Dar ce s-a întâmplat, Saul? Mi-am lăsat într-o zi inima amestecată. Când Samson și-a lăsat inima amestecată, a devenit viața lui complicată. Când David, marele om al lui Dumnezeu, David și-a lăsat inima amestecată, viața lui a devenit complicată. Înțelegeți de ce viața, Biblia vorbește că noi trebuie să fim ca și aurul curat, modelabil, mereu să ne pliem după glasul lui Dumnezeu, că El e suveranul. Nu noi. Eu nu fac regulile, Dumnezeu face regulile și eu doar trebuie să aud glasul lui Dumnezeu și să mă pliez după regulile lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute. Să ne dea Dumnezeu o inimă ca și aurul curat, mereu modelabilă. Știți ce a zis Domnul? Fiți blânzi și smeriți cu inimă. Cum poți să dovedești că o inimă e curată și modelabilă? Așa, fiți blânzi și smeriți cu inimă. Cei care l-au citit pe Richard Wurmbrand, vi-l puteți imagina pe Richard Wurmbrand nervos?
Vi-l puteți imagina pe Richard Vrumbran că strigă la aia care l-au bătut: bă, nu ți-o rușine, bă, las că ies eu de aici, păi tu nu știi cine-i taică-mi eu, o iei de te... Nu? Vi-l imaginați? Cine te-a bătut, domnul Richard Vrumbran? Nemer Nicola, au venit ăla și-o dat cu mine, de nu m-a văzut că eu sunt bătrân. Nu. Dar știți de ce? Inima lui Richard Vrumbran era mereu modelabilă. Dumnezeu îi spunea: Richard, pe ăsta trebuie să-l iubești. Dacă era cu beton prin ea, dacă era cu fier prin ea, dacă era cu nichel, dacă era cu cupru, zicea: eu pe ăla în viața mea nici să nu-l văd, du-l unde vrei. Dar pentru că inima lui Richard Vrumbran era modelabilă, vă imaginați că a început să-i dea apă la cel care l-a bătut până l-a lăsat în comă? O zis: ia prietene, un pic de apă. Îl botează pe călăul lui și la câteva momente călăul lui își dă duhul. Împarte bucata de pâine cu cel care altă dată l-a bătut și acum era în pușcărie și el. Pentru că Richard Vrumbran era blând și smerit, cu inima neamestecată cu lucrurile din lume. Când tata vine acasă cu inima neamestecată și are nevoie acea casă de glasul lui Dumnezeu, așa toată tata poate fi preot. Altfel, să-și dea legitimația de preot la alții, n-are voie să o aibă. Așa mama poate să fie sfătuitoare în casă, când e cu inima neamestecată. Doamne, ajută-ne pe toți. 2. Ca să poți să auzi glasul lui Dumnezeu pe lângă faptul că nu-ți amesteci inima cu nimic, ascultați-mă bine. E obligatoriu în viață să nu pierzi cadența lui Dumnezeu. Ăsta e un aspect important. Știți că Dumnezeu are un ritm, are un mers, Dumnezeu are mersul lui, Dumnezeu nu are mersul nostru. Da, știu, noi uneori credem că Dumnezeu s-a născut în România și că el a făcut cetățean român și trebuie să gândească ca noi. Nu, niciodată. Dumnezeu e Dumnezeu. Noi trebuie să gândim ca el, nu el nu trebuie să gândească ca noi. Dumnezeu are cadența lui, mersul lui. Biblia ne arată cadența lui Dumnezeu, Biblia ne arată mersul lui Dumnezeu, Biblia ne arată ritmul lui Dumnezeu. Și omul trebuie să rămână mereu în ritmul lui Dumnezeu. Când îți amesteci inima, la un moment dat ieși din ritmul lui Dumnezeu. Că mergi, trebuie să mergi la pas cu Dumnezeu, mereu să calci pe urmele pașilor lui Hristos. În momentul în care îți amesteci inima, cadența se întrerupe. La un moment dat niște lucruri nu iau razna. La un moment dat lucrurile pur și simplu se sfărâmă și o iau de-a dreptul razna. Ascultați ce zice Biblia. Cum poți să menții cadența lui Dumnezeu? Auziți, Luca 12:35. Mijlocul să vă fie încins și făcliile aprinse. Asta înseamnă cadența lui Dumnezeu. Când cineva iasă din cele două principii, o pierdu ritmul lui Dumnezeu. Pur și simplu viața lui o rea razna. Ca să rămâi în cadența lui Dumnezeu, ascultați ce zice Biblia. Mijlocul să vă fie încins, adică să fii întotdeauna gata. Un om care vrea să audă glasul lui Dumnezeu cu o inimă neamestecată cu lucrurile stricate trebuie să fie întotdeauna gata pentru toate lucrurile bune unde Dumnezeu vrea să-l așeze. Când omul rămâne la locul care Dumnezeu îl așează, rămâne locul unde Dumnezeu îl pune, rămâne mereu cu mijlocul încins, mereu gata de acțiune frumoasă, momentul în care va avea nevoie de glasul lui Dumnezeu, Dumnezeu nu-l va evita și va coborâ acolo să-i vorbească. De ce? Ori de câte ori găsește Dumnezeu un om gata să-l facă pe Dumnezeu să strălucească între oameni, să poarte numele lui Dumnezeu, un astfel de om va fi mereu, va avea parte de glasul suveranului. Se caută și în generația asta oameni gata, oameni cu mijlocul încins. Știți că în viață poți să faci lucruri bune, dar să nu le faci la timp? Și vine câte cineva și zice: bă, dar au făcut un lucru bun, de ce a ieșit rău? Pentru că nu a fost gata să-l facă la momentul potrivit. Știți că toate, Biblia spune, toate și-au vremea lor. Adică versetul ăsta, că toate și-au vremea lor, pe mine mă duce cu gândul, totul e în cadența lui Dumnezeu, e în ritmul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu bate ritmul, dacă îmi permiteți, și nu ține cadența lucrurilor sfinte după ideile mele. Nu! Dumnezeu are rânduiala lui și cadența lui. Eu ca om trebuie să mă așez în rânduiala lui Dumnezeu, trebuie să mă așez în cadența lui Dumnezeu. Pentru asta trebuie să fiu întotdeauna una cu mijlocul încins, gata pentru toate lucrurile bune. Ce am împotriva ta, se spunea și mai devreme, că ți-ai părăsit. Tu ai ieșit din cadența lui Dumnezeu, pur și simplu ai ieșit de acolo. Și în momentul în care pierzi și renunți la cadența lui Dumnezeu, lucrurile se complică. Foarte complicat.
tu care ai nevoie de glasul lui Dumnezeu, Dumnezeu vrea să te așeze, să te folosească astăzi. Și tu poate nu ești gata. Să nu cumva să crezi că zice Dumnezeu, a, e ok, o să mai vină și alte oportunități. Niciodată. Cu oportunitatea aia nu te vei mai întâlni niciodată. Poate ce-o vrut Dumnezeu să te facă să faci astăzi, iar se scria glasul lui Dumnezeu peste 5 ani de zile. Și tu ai pierdut un moment important. Pur și simplu l-ai lăsat să treacă. Hai să vă dau un exemplu de a rămâne mereu gata. Eu când mă duc în cer am câteva curiozități excepționale. Am tot zis de momentul ăsta, dar îl iubesc din toată inima mea. Și una din curiozitățile mele mari e să cunosc pe fetița luată roabă în casa lui Naaman. Fetița ne dă clasă la mulți. Imaginați-vă că a fost luată roabă, dusă în casa lui Naaman. La un moment dat, fetița asta, nu știu, a fost pusă în slujba nevestei lui Naaman. Hai să zicem că a fost pusă să facă ceai în fiecare dimineață. Micul dejun. Într-o zi, Naaman se duce la nevastă sa în cameră și îi spune, uite-te aici, eu sunt lepros, plec în tabăra de leproși. Îi jale cu mine. Era nevoie de cineva să fie gata, acolo, în casa aia. Să fie cu mijlocul încins. Se duce fetița asta la ușă, ascultă, curiozitatea a fost tot timpul de la Adam și Eva, asta a fost curioasă, bă, ce-o zis ăștia, uite, ce-o zis, o bătut la ușă, șef, am venit cu ceaiul, du-te cu ceaiul, tu nu vezi că ăsta e bolnav, bă, când aude, bă, cu lepră, trebuie să plec în tabăra de leproși, îmi pierd funcția, din nou bate la ușă, șef, vreau să spun ceva, ce, eu-s gata să spun ceva mare, ce, am un Dumnezeu puternic, am un Dumnezeu care nu pierde niciodată. Toată istoria asta frumoasă cu Naaman s-a scris pentru că a fost o fetiță gata. Unde sunt oamenii ăștia? Nu vă supărați pe mine. Dacă v-aș întreba ce-am făcut noi astăzi ca numele lui Dumnezeu să strălucească, ce-am făcut astăzi, oameni care avem nevoie de glasul lui Dumnezeu. Ne-am dus doar viața dintr-o inerție ciudată, atât. Fiecare zi pe care Dumnezeu ne-o dă, nu să mai faceți o 100 de euro în plus. Fiecare zi pe care Dumnezeu ne-o dă e ca numele suveranului să strălucească. Că facem și astea la alte pe lângă, că trebuie să făcute, e partea a doua. Sunt prea puțini oameni gata care să mai fie dispuși să fie puși în locul unde trebuie de către Dumnezeu. Am văzut de nenumărate ori oameni care au putut să aibă niște reușite excepționale pentru că s-au lăsat puși la locul potrivit. Și în momentul în care au zis, eu mă bag, eu sunt dispus, eu sunt gata, au trăit victorii și au avut parte de glasul lui Dumnezeu. Eu eram la un moment dat în clasa 3-a, 4-a și am avut un coleg la pian, îl chema Citacatira Marvin Cuțai. Marvin era de culoare, era negru. El era negru ca noaptea, dar doamna care l-aducea la pian era albă, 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 albă și căruntă. Și el îi spunea bunii. Eu n-am mai priceput asta. Bă, tu cum ești negru ca ciocolata africană, așa stai albă și tu îi spui bunii? Eu nu mai înțeleg. Și într-o zi copilul ăsta îmi povestește și îmi spune, Alin, zice, până să vină profesorul, tatăl meu e din statul Zimbabwe. Tata s-a întors în statul Zimbabwe după ce am venit eu pe lume, s-o căsătorit cu maică, s-a venit el. Statul ăla nu l-a mai lăsat pe tata să vină aici. La un moment dat, mama s-a recăsătorit și pentru mine a început calvarul. Concubinul mamei mele mă bătea într-o zi cu furtunul de la mașina de spălat, iar bătrânica asta trecea prin fața casei și a zis, nu-l bate, lasă-mă să-l iau eu să-l cresc. A fost cineva gata să mă ia de acolo. Și îmi spunea Marvin cu lacrimi în ochi, știi, Alin, te văd pe tine și pe taie cât o deseori împreună, dar au zis, Alin, eu n-am primit de la tata nici măcar o ciocolată. Mi-ar place să primesc de la tata măcar o ciocolată. Eram în clasa 3-a, 4-a. Imaginați-vă că aveam la ora de pian un scaun din ăla reglabil. Pentru că am auzit la biserică că întotdeauna trebuie să fie gata, am zis, Marvin, eu-s gata să mă rog pentru tine. M-am dus acasă la mami și am zis, mami, trebuie să cumpărăm ciocolată, trebuie să facem ceva, eu trebuie să-i duc la Marvin, eram gata să fac orice. Dar am făcut o rugăciune acolo în sală până a venit profesorul și am zis, Doamne Iisuse, fă cum știi tu, dar să-i trimită tata lui Marvin o ciocolată, te rog eu, amin. Ne-am ridicat repede de pe genunchi să nu ne prindă profesorul. Asta era într-o marți, aveam pian în marți și joia. La un moment dat a venit joi, Marvin la pian,
cu o cutie în brațe, în mână, de papuci, bucuros din calea afară, intră în sală. La un moment dat deschide cutia aia și în cutie era o pereche de sandale gri cu albastru. Sub perechea de sandale era o foaie care scria în engleză pentru fiul meu prea iubit Marvin și sub acea foaie era o ciocolată africană cu alune mari. Am mâncat-o eu cu el. Cu lacrimi în ochi eu zis, am primit-o de la tata că tu ai fost gata să te rogi lui Dumnezeu pentru mine. Mai există oameni gata astăzi, în generația asta, cu mijlocul încins? Pentru că dacă nu ești gata, pierzi. Doi, ascultați, și făcliile aprinse. Știți ce înseamnă asta? Să ții mereu adevărul la rang înalt. Omul care nu vrea să piardă cadența lui Dumnezeu, trebuie să țină adevărul la rang înalt, indiferent de ce ar aduce viața. Că viața la un moment dat te face să-ți pierzi prietenii. Nu contează asta. Că viața la un moment dat te face să pierzi oportunități. Dacă tu te compromiți, nu contează asta. Dacă viața te duce în colțurile alea în care te face să nu mai ții la adevărul lui Dumnezeu. Ai pierdut cadența, o minciună, ascultați-mă bine, care din păcate în generația asta e atât de sorbită. O minciună, o bârfă, un lucru care îl scoate pe Dumnezeu din contextul neadevăr spus sau un adevăr spus pe jumătate, îți încetinește cadența spre cerul lui Dumnezeu. Oameni buni, cei care vreți să ajungeți în cer, nu uitați, mijlocul încins și făcliile aprinse te mențin în ritmul glorios al lui Dumnezeu și care poți să calci pe pașii urmele pașilor lui Hristos. Biserica din Smirna a fost o biserică interesantă. Mulți din nenoriașii din Smirna care au fost sub pastorația lui Policarp au murit în arenele romane. A fost o biserică bogată. Când se adunau ăștia la biserică vorbeau: bă, tu ce business mai faci? Mai încarci camioane? Păi tu mai faci mobilă, tu mai faci cutare. Bă, am făcut nu știu ce. No, bun, era perfect. Într-o zi se dă o lege acolo în Smirna că toți locuitorii din Smirna trebuie să meargă să pună tămâie pe altarul cezarului și să spună: cezarul e adevăratul Dumnezeu. Imaginați-vă-l pe Policarp cum a început să predice: oameni buni, rămâneți cu mijlocul încins, gata să-l trăiți pe Dumnezeu. Oameni buni, nu renunțați la adevăr, adevărul suprem trebuie să rămână în viața voastră. Oameni buni, trăiți adevărul. Unii s-au dus și au pus tămâie pe altarul cezarului și au scăpat. Mulți care n-au pus tămâie pe altarul cezarului și au zis: noi ținem la adevărul lui Dumnezeu, au fost luați și dus în arenele romane. În arenele romane se auzea glasul lui Dumnezeu. Spune istoria că vuia la un moment dat mulțimea setoasă de sânge. Vuia mulțimea. Și mulțimea care vuia setoasă de sânge, la un moment dat, dintr-o dată amuțea: stop! Bă, toți să mire, au venit cezarul? Nu, au venit împăratul. Bă, de ce am amuțit toți? Pentru că acolo oamenii ăștia de jos care țineau adevărul lui Dumnezeu la rang înalt au început să cânte o cântare. Peste cântarea lor cobora glasul și prezența lui Dumnezeu. Și când se unea cântarea lor cu glasul și prezența lui Dumnezeu, se producea o atmosferă. Prin aia Dumnezeu îi întărea pe oamenii ăștia și le spunea: chiar dacă muriți fâșiați de fiare, dincolo de bolta albastră, vă aștept eu, Domnul. O, să auzi glasul lui Dumnezeu când stau fiarele din lumea asta să te sfâșie. E obligatoriu să fii cu mijlocul încins, gata, ori de câte ori e nevoie pentru Dumnezeu și făcliile aprinse. Și în ultimul rând, dacă vrei să auzi glasul lui Dumnezeu, pe lângă faptul că inima ta va fi ca și un aur curat, mereu modelabilă, pe lângă faptul că rămâi în cadența lui Dumnezeu și în ritmul lui Dumnezeu, El îl scrie, noi doar îl trăim. În al treilea rând, e obligatoriu în viață, fiți atenți, notați, simplu, dar iar e profund și complicat de trăit, să faci în viață doar ce l-ai văzut pe Iisus Hristos făcând. Ce complicat e! Să faci în viață doar ce l-ai văzut pe Iisus Hristos făcând. Ia auziți, femeie prinsă în prea curvie, aruncată la picioarele lui Iisus Hristos. Cum ai ajuns și tu aici, mărât-o? Ce să mă fac cu tine? Serios? Ăștia cu pietre în mâini, toți cu pietre. Bă, domnul, nu s-o uitați, bă, unde e un bolovan mai mare? Să dau și eu cu unul mare, să fiu un trendul vremurilor. Domnul zice: ce faceți, mă, cu bolovan în mână? Lăsați-i jos. Nu-i lăsați voi, vă fac eu.
Ascultați-mă aici că am metode să vă fac să lăsați bolovanii jos. Lăsați-i de bună voie. La un moment dat domnul face să-și lase bolovanii jos, pleacă tot și rămâne domnul cu femeia. No, acum suntem numai noi doi. Nu ține cont aici. Deci, încă o dată, dacă se mai întâmplă, încă o dată și pentru ultima dată. No. Cu acel glas duios, femeie, unde-s părâșii tăi? Nu-s, nu-s, nu-s. Atunci nici eu nu te condamn. Dacă nu-s părâșii tăi, nici eu. Dar vreau să-ți dau un sfat. Du-te și să nu mai păcătuiești. Noi ce facem în situații de genul ăsta? Arătăm degetul oamenilor și le spunem, ai grijă, încă o dată și grav. Sau ai puterea să faci ca și Iisus Hristos. N-am bolovani, nu mi trebuie. Am o inimă smerită și o vorbă dulce. O, când găsește Dumnezeu astfel de stări, pentru astfel de oameni, Dumnezeu mai scrie din cer și mai strigă Dumnezeu din cer victorie. Când găsește Dumnezeu astfel de stări extraordinare, mi-e dor de oamenii care le-au pe Iisus Hristos ca model în toate. Hai să vă mai spun un model important. La un moment dat să-L iei pe Iisus ca model de pe Via Dolorosa. Știți ce spune Biblia? Că trebuie să sporți crucea. Aici oamenii greșesc mult. Stau la un moment dat cu ceartă în casă, stau cu ranchiună, stau cu ură, stau cu dușmănie și mai vine câte unul și zice, frate, asta e crucea mea. Asta e crucea mea, nu e crucea ta, măi, diavolul care își bate joc de voi. Aia nu e crucea ta, aia nu e cruce. Cancerul nu e cruce, să ne înțelegem bine. Cearta din casă nu-i cruce. Nu poți să spui că unde își bagă diavolul toată armata lui, crucea lui Hristos care trebuie să o porți. Fals! Știți cum arată crucea lui Hristos? Știți ce zice Biblia? Dacă nu vă veți face asemenea unor copilași, cu niciun chip nu veți vedea împărăția cerurilor. Ceea ce înseamnă că un copilaș trebuie să ducă crucea. Păi ce cruce poate să ducă un copil? Mă ajut un copil? Mă ajut? Vii un pic lângă mine. Hai. Ia vine aici, hai să vă arăt ceva. Cum te cheamă? Luca. Câți ani ai, Luca? 8 ani. Mulți înainte. Nu ascultați, știți ce înseamnă să porți crucea? Ia auziți. Hai că închei după aia. Fii atent. Luca, ia zi-mi tu mie dacă te interesează cine iasă președintele Americii. Nu. Bravo. De azi zi tu mie, știi de ce l-o omoră rușii pe Prigojin? Nu. De azi zi-mi tu mie, tu ai prieteni? Da. Ai frați? Da. Îi iubești? Da. Și dacă un frățior de-al tău cade și se împiedică și se lovește, te duci lângă el să-l ajuți? Nu știu. Știți care e partea faină? Că ăștia tot timpul sinceri. Dar auzi, dacă ai o ciocolată, știi, ești un băiat bun, dacă ai o ciocolată, o mănânc singur sau o împar și cu frățiorii tăi? O împar și cu frățiorii mei. Bravo. Dar dacă cineva te supără, îl ții așa minte sau îl ierți mai repede așa? Nu știu. Nu știu. Și asta e important. Dar ia auzi, ia spune-mi, dacă, de exemplu, cineva nu se joacă cu tine, și mai apoi îl vezi căzut și lovit și îl vezi așa că îi curge sânge, te duci ca să îl ajuți și să-i dai un pansament și să fii lângă el. Te duci? Nu. Partea excepțională, ascultați-mă, e că e sincer. E foarte sincer. Dar tu o iubești pe mame și pe tate, așa-i? Da. Și nu te superi pe ei când zic, Luca, du-te să înveți? Bă, da. Mulțumesc, fugi la loc. Știi ce se găsește cel mai rar în generația asta? Oameni sinceri. Oameni care să aibă curajul să spună, uite, ăsta sunt eu. Dar oameni care la un moment dat se duc și că se întind o mână, dar de fapt în inimă era închiună din aia multă. Ah, ce m-am nimerit eu pe aici. Oameni care nu-și mai iubesc semenii. Oamenii care nu mai împar ciocolata niciodată. Știi ce înseamnă să duci crucea lui Hristos? În primul rând să fii sincer.
2. Pe via dolorosă a crucea lui Hristos nu era vorba de doar de durere. Nu era vorba doar de suferință. Crucea lui Hristos, știți ceea ce însemna? Iubire pentru toți oamenii. Crucea lui Hristos însemna iertare pentru toți oamenii. Crucea lui Hristos însemna dragoste necondiționată. Și Domnul zice, dacă vrea cineva să fie ucenicul meu și să audă glasul meu, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze în fiecare zi. Adică să fii sincer în fiecare zi, așa ca și Luca, să iubești în fiecare zi, să ierți în fiecare zi, să ai dragoste față de cei din jurul tău în fiecare zi. Asta înseamnă crucea lui Hristos. O, după modelul divin, în fiecare zi iau crucea și nu mă uit la ăla care, ce știu, mi-a făcut ceva și spun, las bă că te țin eu minte. Și am puterea să-l iert, să-l iubesc, să-l ajut, să fiu lângă el. Ăsta e modelul divin. Și dacă vrei să auzi glasul lui Dumnezeu în viață, întotdeauna trebuie să faci ce l-ai văzut pe stăpân făcând. În seara asta vă puteți face o cercetare. Eu care am nevoie de glasul lui Dumnezeu, fac doar ce l-am văzut pe stăpân făcând sau nu? Vă mai spun un moment din viața Domnului și închei. Ascultați, Domnul la cina cea de taină a intrat în casă, întotdeauna în casele alea era câte un rob care spăla picioarele musafirilor. Și-a zis, nu-i robul acasă? Nu. Dar unde? E plecat, e bolnav. Nu-i acasă. Vine Biblia și spune, Domnul și-a dat haina jos, s-a încins cu un ștergar și a zis, nu-i problemă, sunt eu gata să fac slujba robului. Dar nu, că tu ești Iisus Hristos, tu ești Dumnezeu din Dumnezeu. Nu tu, las că-l chemăm pe un rob, îl luăm de la firma de închirieri, că aducem pe cineva, nu tu. Nu, dați-vă la o parte. Petre, tu nu înțelegi ce fac eu acum, dar într-o zi vei înțelege. Și se duce la un moment dat Domnul și ia piciorul lui Iuda. Prietene, hai să spăl picioarele. Bă, nu la Iuda. Nu la Iuda, du-te la Ioan, că ăla o să fie excepțional. La Matei, du-te la alții, nu la Iuda. Dar Domnul a zis, auzi, iau și spăl picioarele lui Iuda, pentru că voi avea nevoie de glasul Tatălui, care să mă întărească în momentele grele. Și atunci când voi striga, Tată, primește-mă înaintea Ta, Dumnezeu Tatăl să mă primească. Există oameni care să-L ia pe Hristos model, să vorbim ca El, să iubim ca El, să ne încingem ca El, să lucrăm ca El. Mai devreme sau mai târziu, dragii mei, veți avea nevoie să auziți glasul lui Dumnezeu. Ascultați-mă, veți avea nevoie. Dar pentru asta Dumnezeu ne-a adus în seara asta să ne spună, inima trebuie să fie modelabilă ca și aurul curat. Nu împietrită, nu amestecată. Că trebuie să fii omul care trebuie să rămâi în cadența lui Dumnezeu și să nu ieși din cadența lui Dumnezeu niciodată. El scrie cadența și noi doar o călcăm pe urmele pașilor lui. Și că trebuie să fii omul care să faci ce l-ai văzut pe stăpân făcând. Știți ce o zi Ștefan? Sub ploaie de pietre? O vrut să limite pe Iisus Hristos, nu i-a mai ieșit în totalitate, dar o făcut bine. Domnul zis, Tată, iartă-i că ei nu știu ce fac. Ștefan a zis, Doamne, nu le ține în seamă. Știți ce s-a întâmplat? Fiul lui Dumnezeu s-a ridicat în picioare să-l aștepte pe Ștefan acasă. Și Ștefan a zis, văd cerurile deschise și pe fiul omului stând la dreapta tatălui. Pentru că atunci când astfel de oameni se întorc acasă, Hristos însuși se ridică în picioare să-i aștepte. Și mai apoi la finalul vieții toți vom avea nevoie de glasul extraordinar al lui Dumnezeu, care să-l mai auzim pentru ultima dată în felul ăsta și să ne spună, veniți binecuvintații Tatălui, de moșteniți împărăția cerurilor. Voi care ați avut inima modelabilă, voi care l-ați lăsat pe Hristos să vă modeleze inima, voi care ați rămas în cadența și în ritmul lui Dumnezeu, voi care ați făcut ceea ce l-ați văzut pe stăpân făcând, veniți binecuvântați Tatălui, de moșteniți împărăția cerurilor. O, suntem și în seara asta aici pentru a-i spune lui Dumnezeu, Doamne, poate nu ți-am mai auzit glasul de mult.
Poate inima mea e prea împetrită și prea amestecată cu toate nimicurile. Mai iartă-ne în seara asta. O, Doamne, poate am pierdut cadența Ta și poate m-am dus pe drumul meu și am rămas în urmă în ceea ce înseamnă a trăi înaintea Ta. Doamne, iartă-ne în seara asta. Doamne, poate te-am luat pe Tine ca model. Am făcut deseori cum am crezut eu că ar fi bine. M-am luat după ideile mele, după alții, după vremuri, după societate. Doamne, iartă-mă în seara asta. Vreau ca Tu să rămâi modelul suprem al vieții mele. Tu să rămâi modelul meu divin. Un astfel de om în momentele grele ale vieții va auzi glasul lui Dumnezeu. Dumnezeu rămâne lângă tine. Vă invit cu respect să vă ridicați în picioare. În seara asta, dragii mei, Dumnezeu e prezent aici. Se uită la inimile noastre, la viețile noastre, la momentele în care avem nevoie de glasul lui Dumnezeu. Și vocea lui Dumnezeu mai vrea să mai vorbească. Înainte să ne rugăm, aș vrea să cântăm cântarea asta pe care eu nu știu tocmai așa o cântă, pentru că vocea lui Dumnezeu e ceva excepțional. Aduce atât de multe bucurii și aduce harul lui Dumnezeu. Și în timpul acestei cântări, dragii mei, ascultați-mă, faceți-vă cercetarea vieții. Gândiți-vă, Doamne, inima mea cum e, că am nevoie de vocea Ta, e amestecată, că e complicat atunci. Doamne, eu oare mai stau în cadența Ta? Mai sunt gata să fac tot ce Tu îmi spui? Chiar dacă pare uneori greu, mai sunt gata să țin adevărul Tău la rang înalt și să spun nu-L calc în picioare pentru nimic în lume? Doamne, ai mai rămas Tu modelul vieții mele sau nu? În seara asta, Dumnezeu poate să mă ierte și să ne pună într-o statură după voia Lui. E un Dumnezeu bun. Știți de ce? Pentru că vrea să ne mai vorbească. Haideți să cântăm din toată inima cântarea asta, făcându-ne o cercetare profundă a vieții. Vocea Lui se aude. E vocea care îți aduce atât de multă bucurie, atât de mult har. E vocea care îmi dă în fiecare zi siguranță. E vocea care îmi spune că nu mă lasă. Glorie Lui! Să întâlnesc pe Aleluia. Domnul meu când am nevoie. O, glorie ție, Hristos! Pe genunchi în rugăciune voi căuta. Aleluia! El prin Duhul Său cel Sfânt îmi va răspunde și oricând vocea Lui voi asculta. Vocea Lui. Aleluia. Se aude. Glorie ție, Hristos. Iar îmi dă har de plin și bucurii. Este vocea care îmi dă siguranță. Zi de zi, vocea Lui, vocea Lui se aude, iar îmi dă har de plin și bucurii. Este vocea care poate în seara asta ai nevoie de glasul lui Dumnezeu. Poate ai nevoie de un răspuns de la Dumnezeu. Poate ai nevoie de o siguranță specială că Dumnezeu va aduce și vremurile de înviorare. O, unde vede Dumnezeu inima modelabilă, mai coboară Hristos să mai vorbească. Mai spune lui Dumnezeu, Doamne, îmi predau toată inima pe ale Tale brațe, ca Tu să mai îmi vorbești. Spune lui Dumnezeu, Doamne, vreau să rămân în rânduiala divină.
în cadența sfântă, să fiu mereu gata ca să-ți mai aud glasul. Spune lui Dumnezeu: Doamne, Tu vei rămâne modelul meu suprem, pentru că Dumnezeu mai vrea să mai strige victorie și în casa Ta, și în dreptul ființei Tale, și în dreptul pruncilor Tăi. Să mai auzi vocea lui Dumnezeu, vocea Lui. Aleluia! Se aude în dăhar de plin și bucurii. Este vocea care-mi dă siguranță. Oare sunteți în seara asta aici oameni care aveți nevoie să auziți glasul lui Dumnezeu? Oare sunt aici oameni care au nevoie să mai audă glasul Marelui Stăpân? Să-L mai auzi pe Dumnezeu cum vine și spune: voi fi și cu casa ta, voi fi și cu familia ta, voi fi și cu viața ta. Să-L auzi pe Dumnezeul care îți va spune: eu îți supraveghez copiii, rămân sub privirile mele. Oare sunteți aici mame care poate după multe nopți de vărsat lacrimi, de inima care a tremurat de multe ori, de sentimentele sfâșiate, să mai aveți parte de glasul lui Dumnezeu care îți va spune: nu te teme, ți-am văzut lacrimile, ți-am văzut strigătul, ți-am văzut frământarea, rămân același Dumnezeu mare. Oare sunteți aici tați bărbați care v-ați ținut tari deseori, dar care avem nevoie să-L mai auzim pe Dumnezeu care ne mai spune: rămân lângă tine și viața ta, nu te las, n-am să te părăsesc, și să pleci încredințat de un Dumnezeu care nu te lasă? Dacă sunteți aici oameni care aveți nevoie să auziți glasul lui Dumnezeu, vă provoc la o mână ridicată. Și mâna ridicată a dumneavoastră s-o arătați înspre Dumnezeu, să spui: Doamne, eu prin mâna mea ridicată vreau să vadă cerul, dar să fie conștient și iadul, dar vreau să vadă cerul că am nevoie de glasul Tău, că atunci când Dumnezeu vorbește, se mai potolesc furtunile aici, atunci când Dumnezeu vorbește, se mai opresc valurile din casă, atunci când Dumnezeu vorbește, iadul stă mut, că vorbește Creatorul. Atunci când Dumnezeu vorbește, se mai schimbă diagnosticul. Atunci când Dumnezeu vorbește, se mai întorc prinși de război. Atunci când Dumnezeu vorbește. În seara asta, dragii mei, cu mâna ridicată înspre Hristos, în rugăciunea noastră vrem să-I spunem: Doamne, avem nevoie de glasul Tău. Și dacă uneori ne-am lăsat inima amestecată cu alte lucruri care resping glasul Tău, Doamne, iartă-ne în seara asta! O, dacă am pierdut cadența Ta, iartă-ne în seara asta! Dacă am avut alte modele, iartă-ne în seara asta! Și ajută-ne să ne așezăm pe brațul Tău divin, de Dumnezeu puternic, un Dumnezeu care ne privește. Dragii mei, haideți împreună, fiecare în dreptul lui, strigați către Dumnezeu: promiteți-I că inima va fi curată, promiteți-I că El va rămâne modelul suprem, promiteți-I că veți rămâne în cadența lui Dumnezeu, și apoi rugați-L: Doamne, vreau să-ți mai aud glasul, și Dumnezeu să ne asculte. Ne rugăm cu toții.